Cetatea Devei, cel mai cunoscut obiectiv turistic din reședința de județ, este situată într-o arie naturală protejată. Acest lucru împiedică orice intervenție a municipalității pe conul vulcanic, în vârful căruia este cetatea, aceasta neputând fi pusă în valoare așa cum trebuie. Prezent în emisiunea La Subiect, difuzată pe 1 TV Deva, primarul Florin Oancea a declarat că i-a cerut ministrului mediului să schimbe legislația din domeniu. Același lucru am spus ministrului și la Deva. Domnule ministru, eu știu, ori fi vipere, nu ori mai sunt, fi. Pentru că s-au okay, mai dar nu întâlnit poți, domne, ca să acesta. Blochezi intervenția în tot conul vulcanic, de sus la incinta 1 și până la baza cetății. Domne, prin direcția silvică, ori fac ei, ori dați-ne nouă, domne, ca să administrăm. Sunt copaci putreziți, sunt niște alei care ar putea nu fi amenajate cu dale ecologice ca să faci drumețiile, acelea mici, da? Să nu mergi cu telecabina. Unii vor prin natură. Da, ați fost să vedeți cum e acolo. Numai rădăcini, numai copaci culcați peste... Deci numai, e aproape impracticabil. Doi la mână. Cum respiră pădurea? Ați văzut, se mai uscă din ei. Cad unii, nu mai pot... Și nu puteți interveni nicio acum intervenție. În domne, schimbați legea dacă e proastă, domne. Florin Oancea s-a arătat deranjat și de acțiunile în justiție intentate de ONG-urile de mediu care frânează multe proiecte și a dat exemplul celor de pe autostrada Deva-Lugoj, care, la aproape 6 ani de la termenul prevăzut inițial pentru finalizarea lucrărilor, este în continuare neterminată. Va trebui să fac o modificare legislativă. Nu mi se pare normal. Eu înțeleg că acum sunt vipere. Spune, domne, trebuie protejate vipere. Dar ajungem în situația datorită unor ONG-uri care numai s-au învățat pe bani mulți să conteste tot, situația cu liliecii, da? 3 ani de zile autostrada s-a blocat pentru, nu știu, 2 lilieci. 3 care ar fi fost, că nu i-a văzut nimeni. Între marginea și Holdea, 9,5 km. E rușinea rușinilor, să nu fii în stare să faci 9,5 km. Iarăși blocat din cauza legislației, ONG-urilor, care spun, domne, urși pe acolo. Dar niciun pădurar nu a văzut un urs. Și toți românii mergem, care suntem din zonă de aici, mergem la Timișoara și în loc să faci o oră și 15 minute, faci tot o oră 40. Pentru că pe acel tronson sau 2 ore, mergi cu 20 de km pe oră. Florin Oancea a precizat că a cerut în scris Ministerului Mediului schimbarea legislației. Totodată, primarul Devei consideră că acordarea unei reale autonomii locale ar face ca proiectele să nu se mai împiedice de legislație și nici de acțiunile ONG-urilor, care contestă diferite proiecte, fără măcar a fi prezente la fața locului. Nu știu să vă spun care va fi finalitatea. Ați eu mi-am făcut o solicitare datorie. În scris, normal, că am făcut, nu doar o cum să nu, am făcut, discuție. Dar cum? Am făcut notificare scrisă, în care am prezentat toate aceste probleme. Luați-o punctual, dar situația cetății de la Deva, sunt multe situații în țară cu alte obiective care ar putea fi valorificate și noi putem găsi resurse financiare, nu ne trebuie un leu de la Ministerul Mediului. Noi facem. Dar dați-ne cadrul legal. O zis că vor încerca să modifice legea. Vedem ce o fi. Dacă nu mai venim cu o notificare, cu o petiție, nu, vedeți, multe am putea face dacă ar exista cu adevărat descentralizare. Dă, domne, autonomie locală primarilor, consiliul local, cetățenilor să decidă ce vor în orașul respectiv. Nu vine de la București un ONG care spune acolo nu se poate, nici nu a fost prin zonă, da? În prezent, la Cetatea Devei se lucrează la montarea noii telecabine, care urmează a deveni funcțională din vară, precum și la reabilitarea incintei 1, lucrările fiind preconizate a se finaliza la mijlocul anului viitor.